Hai să vedem dacă funcționează. Am văzut că e destul de slab semnalul, nu știu cum o să puteți urmări, dar mai nou am văzut că Facebook înregistrează live-ul în cazul în care vede că nu mai este semnal. Așa că chiar dacă ar pica semnalul, odată postat videoclipul o să se vadă bine. Sunt la Muzeul Satului din București, astăzi fiind sărbătoare. La mulți ani pentru toți cei care se numesc Dumitru, în caz că avem sau nu avem prezenți. Ceea ce se vede aici în imagine acum este așa cum am scris în descriere, o gospodărie din Maramureș. Foarte frumos amenajată, exact așa cum era pe vremuri. O să încerc să intru în ogradă, cum zicem noi ardelenii. O să intru în ogradă și sper să țină semnalul cu mine. Dimitrie, salut! Dimitrie, Dumitru, la mulți ani! Așa cum am scris acolo la descriere, știu că de obicei nu prea interesează chestiile astea, dar uite așa mă încăpățânez eu ca să le arăt totuși. Tipicul gard maramureșan din Nuiele. Marcela Stroie, salut! Haideți să vedem un pic care-i descrierea. Berbești, Maramureș, gospodărie din 1775. Provenind dintr-o frumoasă zonă, frumoasă așezare românească de pe Valea Marei. Asta este o gospodărie din satul Berbești. Impresionante prin proporții. Construcțiile gospodăriei sunt ridicate pe temelie din piatră, din grinzi maștive cioplite în lemn și stejar. Planul locuinței cuprinde 3 încăperi, camera de locuit, adică casa, ce se vede aici în față, tinda rece și cămara pentru alimente. Pe noi ne interesează, promovăm România. Cine zice? Ionelia. Da. Tipica poartă de la Maramureș. Plai cu flori. Chiar dacă sunt și în alte zone ale României, când văd așa o poartă, de fiecare dată cu gândul la Maramu. Cu ornamentele astea pe ea. Vă dați seama cam cât durează să faci toate aceste ornamente. Răbdare și pricepere la maxim. O să intru acum în curte și am văzut că am intrat eu prima dată înainte să filmez și am văzut că semnalul e mai slab, dar sper să țină totuși cu mine. Patricia ne salută din Italia, eu vă salut dintr-o gospodărie maramureșeancă. Salut din Italia, la mulți ani de Sfântul Dumitru, la mulți ani tuturor celor care sunt Dumitru, Dumitra, Dumitrescu, Dumitrița. Vă salut din Olanda, așa mă simt bine acasă, mă bucur că te fac să te simți bine acasă. Dacă ești din Maramureș, te-am nimerit bine, dar și dacă nu, asta e. Noi îi zicem laițele, asta nu știu cum îi ziceți voi. Aici în spate, scheletul ăsta cred că e pentru fân, dacă nu mă înșel. O să mă corecteze știutorii. Salutare din Galați, salutare din București. Stingătoarele astea nu cred că erau pe vremea aia, dar e bine să le avem totuși. Aici avem Coșteiul.
Nu știu cum îi zice acolo prin zona voastră, pentru că lumea se uită lumea e din diferite părți ale României. La noi, la ăsta îi zice coștei. Pentru porumb. Bună din Oradea, am fost anul ăsta în Maramureș, este un loc minunat. Stai, Fânarul. Pe vremea aceea, nelipsitul car nu cred că era gospodărie din România pe vremea aceea să nu aibă un car și o sanie, bineînțeles. Nelipsitul car și nelipsita sanie. Marilena Elena, aceste imagini mele la sufletul tuturor românilor, mulțumesc. Mulțumesc și eu. Mult ori mai fi tras boi la carul ăsta. Ia să vedem că scrie anul acolo. 1946. Carul cu toate cele. Da, pentru cei care au intrat mai târziu, am zis că asta este o gospodărie tipică zonei din Maramureș. Acoperișele astea înalte, așa. Foarte înalt acoperișul. Acoperișul are mai mult decât clădirea, dacă stau să mă uit. E 3 sferturi. Pentru cei care au intrat mai târziu, o să mai spun încă o dată și la sfârșit, pentru că mă apropii de final și dacă mai găsesc ceva pe aici, o să vă mai arăt. Deci asta a fost ceea ce se numește gospodărie din Maramureș anul 1775. Portul. Tipic maramureșan. Nu-i deschis acolo în casă, că aș fi intrat. Mai sunt case care sunt deschise, dar aici nu-i deschis. Destul de mare gospodăria asta, împrejmuită cu garde nuiele. Zi foarte frumoasă astăzi la București. Dacă sunteți prin zonă, puteți veni la Muzeul Satului, deschis până duminică, undeva la ora 18. Cam atât deocamdată, să vedem ce găsim interesant pe aici și mai intrăm. Mersi, vă salut!